Bun găsit la emisiunea Dialog Social. Suntem în teren în comuna Runcu, la investițiile care sunt în derulare la momentul acesta, adică la investițiile care se lucrează, dar și la investițiile care au fost deja finalizate în acest an. Îl am alături de mine pe primarul acestei localități, domnul Adi Câmpeanu. Bună ziua, bine ați venit în localitatea Runcu. Bine v-am regăsit. Avem noroc în primul rând că este o vreme frumoasă și putem filma la investițiile care sunt în derulare, cum spuneam, în localitate sau deja finalizate. Voi începe cu prima investiție pe partea de infrastructură rutieră. Este vorba de modernizarea drumului județean 672D, un drum care aparține de primăria Runcu pe o distanță de 8,5 km. Este un drum care străbate satele Runcu și Dobrița. O investiție pe care ați reușit să o realizați cu bani de la guvern prin Programul Național de Dezvoltare Locală în valoare de 8 milioane de lei. Anul trecut știu că era în lucru această investiție și anul acesta. Vă rog să ne spuneți dumneavoastră dacă s-a finalizat. Da, într-adevăr este vorba de modernizarea drumului DJ672D, drum care tranzitează satele Runcu și satele Dobrița, cu legătură spre comuna Lelești, implicit spre drumul național DN67D. Este un drum județean preluat de la Consiliul Județean și modernizat prin obținerea finanțării prin Programul Național de Dezvoltare Locală de comuna Runcu. Vreau să mulțumesc președintelui Consiliului Județean Gorj Cosmin Popescu și echipei cu care dumnealui lucrează, datorită faptului că a decis să ne dea în proprietate acest drum în vederea modernizării lui. Iată că am reușit să-l finanțăm și să-l modernizăm. Acest drum, așa cum spuneați dumneavoastră, se întinde pe o lungime de 6,5 km. Drum care va fi recepționat în cursul săptămânii viitoare. Pe acest sector de drum s-a modernizat întreaga structură rutieră, s-au realizat accesele la proprietățile persoanelor fizice, șanțuri betonate, poduri și podețe, marcaje rutiere, indicatoare rutiere și, după cum vă spuneam, investiția va fi gata și recepționată săptămâna viitoare. O altă investiție importantă, tot pe partea de infrastructură rutieră. De ce zic importantă? Pentru că este vorba de asfaltarea unui alt drum județean. Este vorba de drumul județean 672E, drum care aparține de această dată de Consiliul Județean. Ziceam că e vorba de o investiție de asfaltare. Drumul are o distanță de până la 30 de kilometri. Este drumul care face legătura cu comuna Runcu și cu alte două comune. Este vorba de comunele Arcan și Bălești. O investiție pe care ați reușit-o cu banii de la guvern prin Programul Național de Dezvoltare Locală. E adevărat, a fost vorba de două straturi de asfalt care au fost, după cum vedem, turnate și urma stratul de uzură, dar și construirea de accese la proprietăți. Vă rog să ne spuneți când se va turna stratul de uzură și dacă s-au făcut accesele la proprietăți. Da, într-adevăr ne aflăm pe drumul județean DJ672E, un drum care aparține de data aceasta Consiliului Județean Gorj, un drum care s-a reușit a fi modernizat datorită obținerei finanțării pe care a făcut-o Consiliul Județean Gorj, un drum care tranzitează trei localități, comuna Bălești, comuna Arcan și comuna Runcu, cu finalizare în cheile Sohodolului, un sector de drum foarte important și foarte lung, având în vedere dezvoltarea turismului din localitatea noastră, așa cum v-am spus, e un drum care intră în cheile Sohodolului. Mulțumim încă o dată Consiliului Județean Gorj pentru obținerea finanțării acestei frumoase investiții de care noi ne bucurăm și ne mândrim. Într-adevăr, s-au turnat două straturi de asfalt. Constructorul este în grafic. În cursul acestui an această investiție va fi finalizată. Urmează ca în cursul lunii viitoare constructorul să se ocupe de asfalt, de betonarea acceselor la proprietății, construirea de șanțuri acolo unde este cazul și, bineînțeles, stratul de uzură. Repet, investiția este în grafic și în cursul acestui an această investiție va fi finalizată și recepționată, de care se bucură trei localități, Bălești, Arcani și Runcu. Tot în acest loc în care ne aflăm ați făcut o altă investiție, este vorba de construirea de garaje pentru utilajele pe care le folosiți în comună
în funcție de perioada anului. Având în vedere faptul că Comuna Runcu continuă dezvoltarea în materie de mijloace de transport, utilaje de zăpezire, de transport, ce aparțin aparatului special al primarului, a fost necesar construirea acestor garaje. În aceste garaje parcăm tractoarele, buldoiscavatoarele, vitanja, autoutilitarele, mașina ce aparține serviciului de întreținere parcul și spațiu verzi, serviciu voluntar de situații de urgență, pentru că Comuna Runcu dispune sau are în dotare un număr de 30 de utilaje și normal că aceste utilaje trebuie sparcate undeva. Am decis construirea acestor garaje și, după cum vedeți, investiția a fost finalizată și ne bucurăm de acest lucru. Suntem la biserica din satul Runcu, ați făcut o altă investiție, se vorba de o capelă. După cum vedem în spatele nostru, este în lucru la momentul acesta. Ce a mai rămas de făcut? Da, este o capelă pe care am construit-o în biserica din cadrul comunității din Runcu. Suntem la partea de finisaje, practic mai avem finisajele interioare, finisajele exterioare și mobilierul interior aferent funcționării la standarde europene acestei capele mortuare. Când vor fi finalizate lucrările? Noi sperăm că în cursul acestui an aceste lucrări vor fi finalizate. Ne aflăm într-o sală de curs la școala gimnazială Runcu, din satul Runcu. Am venit aici pentru că au fost investiții de reabilitare, modernizare, dar și dotare, după cum se vede, la această unitate de învățământ. Domnul primar, vă rog să ne spuneți mai exact în ce au constat aceste investiții. Un proiect frumos, un proiect care a fost finanțat prin Programul Național de Dezvoltare Locală, respectiv de Ministerul Dezvoltării. Un proiect care a constat în modernizarea, reabilitarea și dotarea școlii gimnaziale din satul Runcu, precum și modernizarea bazei sportive, ilumina nocturn, marcaje. Așa cum vedeți, clasele au fost dotate la standarde europene, cu table magnetice, cu mobilier nou, cu laboratoarele de informatică, cu laptopuri noi. Totul este, să zic așa, ca la carte. Câți elevi învață aici? Aproximativ 250 de elevi. Ați reușit să finalizați două investiții importante, aș putea spune mari și complexe, la liceul cu profil tehnologic din satul Bâlta. În primul rând este vorba de construirea unei săli de sport moderne, o investiție realizată prin Compania Națională de Investiții în valoare de 2 milioane de euro, iar cea de-a doua investiție de care spuneam este vorba de investiții la liceul tehnologic și anume reabilitare, modernizare, dar și dotarea unității de învățământ, o investiție realizată cu bani de la guvern prin Programul Național de Dezvoltare Locală. Sala de sport care este în spatele nostru, ați reușit să o finalizați anul trecut, în anul 2019. Câte locuri are această sală de sport? Și cu ce este mai presus de toate sălile de sport din județul Gorj și nu numai? 180 de locuri, capacitatea sălii de sport, diferența dintre sala noastră și celelalte săli de sport la vremea respectivă era că această sală de sport este omologată pentru competițiile naționale de basket și handbal. Asta înseamnă că are o suprafață mult mai mare decât celelalte săli de sport. Ne mândrim cu acest lucru, având în vedere că copiii din cadrul Liceului Tehnologic General Constantin și Andru Bâlta sunt copii performanți în materie de sport, în materie de basket, în materie de handbal și ne mândrim cu acest lucru. De asta am și încercat și am reușit împreună cu echipa cu care lucrez să finalizăm această frumoasă investiție, cum de altfel am reușit să finalizăm și al doilea proiect de care dumneavoastră spuneați, și anume reabilitarea, modernizarea și dotarea Liceului Tehnologic General Constantin Șandru. Investiția care a constat în reabilitarea totală, interioară și exterioară, dotarea cu mobilier modern, table magnetice, modernizarea bazei sportive, construirea de tribune, modernizarea drumurilor aferente în interiorul liceului, construirea magazinelor de lemne și construirea biroului pentru personal auxiliar aferent Liceului Tehnologic General Constantin Șandru, iluminat nocturn, panouri solare cu iluminat pe LED. E un proiect mare de care ne mândrim și beneficiază copiii din localitatea Runcu. Care a fost partea cea mai dificilă în implementarea acestor investiții? Birocrația.
faptul că trebuie foarte multe documente, foarte multe cereri de finanțare complexă, foarte multe avize, dar n-am bătut pasul pe loc, am reușit să le obținem și să finalizăm aceste două frumoase investiții. Suntem în interiorul bisericii din satul Valea Mare. Din câte știu de la dumneavoastră, este cea mai veche și cea mai mare biserică din comuna Runcu, dacă nu greșesc. După cum vedem, este în lucru, urmează pictura acestei biserici. Vă rog să ne spuneți când se vor apuca muncitorii practic de pictură. Cea mai mare și probabil după ce vor fi finalizate lucrările de pictură interioară și exterioară la această biserică, probabil va fi și sigur va fi cea mai frumoasă biserică din comuna Runcu. Una din cele 8 biserici pe care noi le avem în comună, până la această dată fiind sfințite 6 biserici. Deci mai este biserica din Valea Mare și biserica din Bâlta, de sfințit și de pictat. La această biserică, noi, ca și comuna Runcu, am alocat bani pentru pictură și bani pentru construirea, modernizarea și finalizarea trapezei din spatele acestei biserici și a casei parohiale, lucrări care au fost finalizate. Să sperăm că, în funcție de complexitatea lucrărilor și de timpul de care dispunem, în cursul anului viitor, această biserică va fi finalizată cu pictură interioară și exterioară, în vederea resfințirii acestei. Unde sunt acești lucrători care vor picta această biserică, atât pe interior cât și pe exterior? Știu că nu sunt de la noi. Din ce județ al țării nu știu că sunt, dar sunt oameni cu foarte mari abilități în domeniul picturii. Am mai lucrat cu dumneavoastră la pictura din biserica din satul Suseni, pictura din biserica din satul Bâltișoara și au ieșit foarte frumoase. Ne aflăm în satul Bâlta, la o investiție pe care ați reușit să o finalizați în acest an. Vă rog să ne spuneți dumneavoastră despre ce este vorba. Este vorba de centrul de permanență medicală din comuna Runcu, sat Bâlta, un centru care va funcționa probabil în cel mai scurt timp, centru care va prelua toate intervențiile medicale de dimensiune mică, să zic așa, din apropierea comunelor învecinate cu comuna Runcu. Un centru medical de permanență dotat cu ambulanțe, dotat cu, după cum vedeți, cu mobilier nou, cu aparatură medicală. Aici va funcționa și o farmacie care va deservi activitatea și necesitățile cetățenilor din satul Bâlta, Bâltișoara, Valea Mare, fiind mai apropiată decât centrele medicale și farmacia din satul Runcu. Un centru medical care, din punctul meu de vedere, o să dea rezultate și o să vină în sprijinul cetățeanului. Câte cadre medicale vor lucra aici? 8 cadre medicale și la etaji mai există 3 garsoniere și 2 apartamente, pentru că fiind asistența medicală asigurată 24/24, cadrele medicale se vor odihni în această locație. Tot în satul Bâlta mai aveți o investiție, însă de această dată această investiție este în lucru, este vorba de construirea unei trapeze la biserica din acest sat. Vă rog să ne spuneți dumneavoastră care este stadiul lucrărilor și ce mai este de făcut. După cum vedeți, suntem într-adevăr în curtea bisericii din satul Bâlta, unde din bugetul local am luat decizia să construim o trapeză, motivat de faptul că cetățenii trebuie să vină atunci când este nevoie să pună masa în anumite condiții la standarde normale. Deci e vorba de o trapeză, e vorba de o bucătărie, o sală de mese, camera centrală, o magazie de lemne, investiție care era necesară în cadrul acestui lăcaș de cult în speță satul Bâlta. Când vor fi finalizate lucrările? Noi sperăm că în cursul acestui an vor fi finalizate. Suntem în fază de compartimentare a acestei trapeze, tencuielii interioare și exterioare, gresie și mobilierul aferent activității respective. Câți bani ați alocat din bugetul local pentru această investiție? 50.000 de ron.
O altă investiție tot în curs de execuție este vorba de o capelă la biserica din satul Bâltișoara. Vă rog să ne spuneți aici care este stadiul lucrărilor și ce mai este de făcut. Aici am finalizat lucrările de finisaje la exterior, suntem în execuție la finisaje în interior. Să sperăm că în cursul lunii viitoare această capelă va fi finalizată, pentru că în noiembrie vom proceda la sfințirea acesteia. Această biserică din satul Bâltișoara a fost resfințită în 2017, s-au alocat sume de bani pentru reabilitarea interioară și exterioară, pictură interioară și exterioară acestei parohii, rămânând în execuție această capelă pe care în cursul acestui an o vom finaliza. O investiție finalizată în satul Bâltișoara este vorba de modernizarea acestei bucăți de drum, de tronson, de, pe o distanță de 500 de metri. O investiție realizată cu banii de la bugetul, de la guvern, pe situații de urgență. Vă rog să ne spuneți de ce a fost nevoie de această investiție. Ne aflăm în satul Bâltișoara, pe drumul, așa cum îi spunem noi, drumul Plaiului, un drum care până anul trecut, înainte de finalizarea acestei investiții, crea foarte mari probleme comunității în această zonă, motivat de faptul că atunci când erau precipitațiile foarte mari, în cantități foarte mari, toate aluviunile cu pietriș, cu pământ, era aduse de acest plai și colmata tot sectorul de drum aferent străzii diaspora, colmatând șanțurile, inundând curțile oamenilor și de aici foarte, foarte multe și dese probleme. Și atunci, în perioada anului trecut, când, datorită unui cod roșu de ploi, ne-a produs viituri foarte multe în acest sector de drum modernizat, am reușit să obținem bani pe situații de urgență de la Guvernul României pentru modernizarea acestui sector de drum, modernizarea care constă în betonarea unui sector de 500 de metri de șanțuri, 450 de metri de zid de sprijin, două podețe și pietruirea acestui sector de drum. De la recepția lui de anul trecut din luna iulie până în prezent, indiferent cât au fost scăderile de precipitații, din punct de vedere cantitativ, nu au mai fost probleme în acest sector de drum, respectiv strada diaspora. O altă investiție pe care ați reușit să o finalizați în acest an, vorbim despre o ultimă investiție în această emisiune, pentru că mai sunt și multe altele despre care nu am apucat să le filmăm în cadrul acestei emisiuni. Este vorba de o schimbare a lămpilor vechi cu altele noi pe bază de LED-uri mult mai moderne și eficiente. Este vorba despre un număr de peste 500 de lămpi. Această modernizare a iluminatului public a avut loc în satele, pe arterele principale, dar și în satele Dobrița și Suseni. În cursul acestui an am finalizat parte din investiția cu privire la modernizarea iluminatului public stradal și înlocuirea lămpilor existente cu lămpi noi, cu tehnologie LED. Discutăm de satele, așa cum spuneați dumneavoastră, Suseni, Dobrița, Runcu, Răchiți, Bâltișoara, Bâlta, Valea Mare. Pe toate arterele principale a fost înlocuite lămpile cu lămpi de iluminat public cu tehnologie LED, urmând ca în cursul anului următor să intrăm și pe arterele secundare, în așa fel încât toată comuna să fie modernizată din punct de vedere al iluminatului public cu lămpi cu tehnologie LED. Asta pentru că, din punct de vedere economic, aceste corpuri de iluminat public consumă mult mai puțin și lumina este mult mai puternică pe care o emit. O investiție pe care ați reușit să o realizați cu banii de la bugetul local. Aici punem punct ediției de astăzi și vă doresc succes în continuare. Vă mulțumesc și eu, mulțumim că ați vizitat Comuna Runcu, vă așteptăm cu drag și asigurăm cetățenii Comunei Runcu de întregul sprijin pe care noi putem să-l acordăm în materie de administrație publică. Ediția de astăzi a ajuns la final, eu sunt Loredana Sava și vă mulțumesc pentru atenție, pe data viitoare!